Emisiune sponsorizată de Holland Farming, distribuitor de biostimulatori, îngrășăminte și semințe profesionale pentru legumicultură. Seminis, experiență și soluții. Flora Land, natură și culoare. Și Solarex, producător de fertilizanți foliari. Bună ziua și bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii În Grădina Danei. Dragii mei, după cum bine știți, am fost la Vidra, am luat răsaduri și acum trebuie să le pun în solar. Așa că asta voi face astăzi toată ziua, voi face instalația de picurare și voi planta roșiile, roșii roșii și roșii galbene. Așa că eu intru în solar la căldurică și pe dumneavoastră vă las să-l urmăriți pe domnul inginer Ionuț Olteanu. El vă va vorbi despre hortensii. Hortensia este o plantă dragă mie și dragă românilor, în special varietatea Macrophylla, care o avem și aici. Dar știm că este o plantă un pic pretențioasă, trebuie să avem mare grijă de ea. Are anumite reguli. Știu la ce vă referiți, cred că vă referiți la faptul că toată lumea vrea hortensii albastre. Specialiștii știu foarte bine cum se albăstrește o hortensie sau după caz, pentru că unii clienții vor să aibă o hortensie de un roșu aprins sau alb. Sau toată chestia constă în pregătirea substratului. Practic, cu cât vrem o hortensie mai albastră, avem nevoie de un pH foarte acid. Multă lume încearcă să aducă pH-ul acid după plantare, ceea ce este mai greu de realizat. Și cum bine știm cu toții, și bunicile noastre la țară puneau puțin oțet, încercau să le facă albastre. Este o soluție tardivă. În opinia specialiștilor și în realitate, ar trebui ca substratul folosit să fie de prima dată acid. Și atunci se alege o turbă acidă și recomandă între 4,5 și 5,5 pH. Se face o groapă puțin mai mare decât este ghiveciu, poate încă o dată mai mare decât este ghiveciu, pentru că prin creșterea rădăcinilor, hortensia ajunge să aibă din pământ un pH înspre neutru. Bineînțeles că este valabilă și după aia lingurița de oțet, dar abia ca o măsură suplimentară. Știu că trebuie amplasată într-un loc cu mai puțin soare, nu? Da, deși pare ciudat, pentru că de obicei florile iubesc foarte mult soarele, hortensia se comportă mai bine la umbră sau la semi-umbră ar fi locul ei ideal. Cum putem să o facem să înflorească și anul următor? Pentru că noi o luăm de la dumneavoastră, să spunem, o plantăm, e plină de flori, e bogată, dar după o perioadă la noi acasă nu mai înflorește. Foarte multă lume, din prea multă milă, nu se îndură să o tundă, practic, să facă tăierile corespunzătoare. Planta se reglează după aia, pentru că îți florește una, după aia nu mai înflorește. Dar trebuie tunsă fără milă. Cred că cele pe care le avem aici, în fața dumneavoastră, au o anumită vârstă, pentru că sunt foarte bogate, foarte ramificate. Sunt hortensii de 2 ani. De la butășire, hai să zicem că în 3 luni de zile obții un butaș bine înrădăcinat, după aia încă 2 ani durează și ai o hortensie de genul ăsta. Asta este o hortensie care are 2 ani. Cred că a avut și un program regulat de fertilizare. Da, bineînțeles. Este ca și la oameni. Dacă nu mănânci regulat, ai probleme. Așa este și la flori, și la arbuși, și la arbori. Nu trebuie neglijată fertilizarea. Este important. În rest, hortensiile nu au probleme cu bolile. Nu există dăunători și probleme în mod special. Se întrețin relativ ușor. Știu că mai fac la un moment dat un fel de purici. Da, dar este o soluție ieftină,
se combat extrem de ușor. Nu este ca, spre exemplu, la Landry, unde acei păduchi, păduchii lănoși, păduchii țeștoși, creează probleme. La hortensii, cu un insecticid extrem de ieftin și de simplu, ideea e să faci tratamentul când observi dăunători. Rezolvi problema. Mi s-a întâmplat să iau o hortensie, am plantat-o, e drept că nu mi-a mai înflorit anul următor, însă i s-au făcut frunzele roșii. Frunzele roșii reprezintă o carență de fosfor, dublată de un exces de apă. Și atunci, cum spuneam mai devreme, cu un regim de fertilizare absolut normal, adică fertilizezi doar de două ori pe an, cu îngrășăminte, cu descompunere lentă, ai eliminat această problemă. Deci frunzele acelea roșii vin datorită lipsei fosforului sau datorită blocajului fosforului. Că poți să și fertilizezi cu fosfor, dar să ai fosforul blocat în pământ. Este bine să se aplice un tratament foliar cu macroelemente care să conțină și fosforul și, bineînțeles, că jevine. Eu recomand personal ca să se facă o tundere în toamnă, nu atât de radicală, pentru că nu știi cum este iarna, și revenit în primăvară cu o ajustare. Dar în primăvară să fie destul severă tunderea. Și cu siguranță hortensia ne va bucura în anul acela. Dragii mei, am pus sistemul de irigare prin picurare, a durat ceva timp, am cam obosit, dar mai avem folia și pe urmă putem începe să punem roșiile. Dar înainte de toate să vedem cine a câștigat cele 6 cărți de la editura Casa din Oradea. Am tras un plic și să vedem dacă s-a răspuns corect. Titlurile celor 6 cărți sunt Livada, proiectare și îngrijire, Cultura viței devine în gospodărie, Dăunători și agenți patogeni în grădină, Decorațiuni naturale pentru primăvară și vară, Sisteme de irigare și Lucrările de tăiere de la A la Z. Și a câștigat Ana Maria Molnar din Cluj-Napoca. Felicitări! Sunt sigură că cele 6 cărți vă vor fi de mare folos. Dragii mei, nu uitați că avem și un concurs de semințe și puteți câștiga 3000 de semințe de castraveți de la Seminis dacă răspundeți corect la întrebarea cum se numesc castraveții tip cornișon de la această firmă. Dacă știți răspunsul, ne trimiteți un plic pe adresa Televiziunii Române, Calea Dorobanților, numărul 191, sectorul 1, București. Și acum apuc de pus folia, iar dumneavoastră vă rog să fiți foarte atenți la ce sfaturi vă dă Elena Andrei. Ne aflăm în zona de rocărie a grădinii dumneavoastră. Sunteți în fața unei plante extraordinar de frumoase. Da, este vorba de erica. Pe lângă faptul că este o plantă frumoasă, eu zic că este foarte prețioasă, pentru că greu de crezut, dar este înflorită din toamnă. Spre sfârșitul toamnei a început să înflorească și abia acum au început să se treacă din flori. Dar aspectul ei de înflorit va mai ține, cred că, aproape o lună de zile. Își merită cu prisosință de a avea o așa plantă în grădină. Eu o am de destui ani, nu prea i-am aplicat lucrări de tăiere, pentru că nu necesită decât îndepărtarea urmelor de flori. Înmulțirea se face în perioada de vară, dar este greoaie. De preferat ar fi de cumpărat gata crescută, la ghivece. De ce v-am spus că am de atâția ani? Pentru că eu am luat o plântuță mică. Și este o singură plantă acolo? Da, este o singură plantă. Se poate observa că se întinde destul de bine și este o mărturie a faptului că se pot planta în benzi mai multe plante și să dea un aspect de masiv. Asta este cel mai frumos lucru pentru această plantă, de a ieși în evidență. Este de obicei mai mult culoarea aceasta, mai avem și culoarea albă, numai că nu cred că
este atât de aspectoasă, nu e atât de evidentă prin culoare. Florile sunt foarte fine, sunt sub formă de clopoței, multe, așa cum se și observă, o parte din ele deja s-au mai scuturat. Frunzele sunt foarte subțiri, sub formă de ace și intră în categoria subarbuștilor. Frunzele sunt prinse pe lăstari lemnoși, rigizi, totuși se pot la un moment dat, dacă dorim, ușor arcui, dar se vede prin aspectul plantei că sunt rigizi. Nu este greu deloc de întreținut, stă bine în soare. Aici, la mine, zona este foarte ușor umbrită, o anume parte a zilei, dar exact cea care trebuie la prânz, pentru că doar o ușoară umbrire eventual îi trebuie, dacă nu în plin soare. În rest, nu-i trebuie mult îngrășământ, un sol aerat, dar nu bogat mult în substanțe. O dată pe an îi fac și ei fertilizare. Este bine, așa cum v-am spus, ca lucrare de întreținere, să tăiem urmele florilor trecute. Și nu are boli, nu are dăunători. Am observat că este solul îngrădit de acești bolovani. Da, aici am o zonă foarte îngustă, nu are niciun metru, lungimea este de aproximativ 10 metri. Nu știu câte specii sunt. Acesta este rolul, de fapt, al unei rocării, de a scoate în evidență un spațiu foarte mic și cu plante foarte multe decorative. Important este că au aceleași necesități, aceleași condiții, pot trăi una lângă cealaltă. Cu mare succes tot ce am pus s-au dezvoltat foarte bine. Abia aștept să înflorească următoarele, pentru că aici pe rocărie veșnic am ceva înflorit. Erica mi-a ținut peste iarnă foarte bine decorul. A fost un aspect deosebit, mai ales când a fost zăpadă peste ea. Așa, parcă răsăreau din pământ florile din zăpadă și fiind contrastul de culoare foarte mare, chiar și atunci a fost foarte decorativă. Este foarte important că nu i s-a stricat floarea din cauza zăpezii. Nu, pentru că așa crește ea, este felul ei de a fi. Îmbobocind toamna, înflorind către sfârșitul toamnei și toată iarna și până primăvara, chiar în luna mai, ne ajunge înflorirea. Ați înmulțit-o? Cum se înmulțește? Nu am înmulțit-o. Se înmulțește prin butaj, se fac în timpul verii și atunci trebuie condiții speciale, pentru că știm că înrădăcinarea nu se face la căldură foarte mare și în special umiditatea este foarte importantă și din motivul ăsta mai e și partea cealaltă, că în perioada verii sunt foarte multe lucrări de făcut în grădină și mai scapă și lucrul ăsta. Se văd lăstarii noi apăruți pe undeva pe dedesubt. Da, se văd. Foarte timid, deci au apărut, o bogăție de un verde deschis. Urmează, da? Și înflorirea, observați că se face pe vârful și este bine de ajustat lăstarii după înflorire. Mă gândesc, dacă am luat-o să o uscăm, am putea să o păstrăm așa frumoasă? Am încercat. Încerc foarte multe și am încercat și pe asta, se scutură. Dar e deosebită pentru că, să nu exagerez, ajunge uneori la 6 luni pe an cu acest aspect. Bine, nu înflorită la maximul de fiecare dată. Început de înflorit, sfârșit de înflorit, dar durează luni de zile, 5-6 luni de zile înflorirea. Cert este că cine intră în curte mă întreabă despre ea. Am pus instalația de picurare, am întins folia și acum voi începe să plantez răsadurile. Cât fac eu acest lucru, vă invit să o urmăriți pe Mădălina Mocanu. Anul acesta se împlinesc 18 ani de când a început povestea mea. Absolut întâmplător s-a ivit să am o prietenă care să mă cheme să fac un curs. Un curs cu niște olandezi, așa mi-a zis. Și am fost atât de fascinată de prima imagine cu multe flori la oaltă, încât viața mea de atunci s-a schimbat. Știm că ați și câștigat concursul național de aranjamente florale la prima ediție. Da, mi-am dorit să particip, să încerc. Mă entuziasmează să am emoții puternice și să mă testez cumva pe mine, dar nu mă gândeam că o să câștig acea
ediție. Pur și simplu m-am dus pentru bucuria de a participa și de a împărtăși și altora. Realizările dumneavoastră vorbesc. Aveți și altele în palmares. Ați organizat aranjamentele florale de la summitul NATO, de la nunta de diamant a regelui Mihai și a reginei Ana. Au fost multe evenimente. Fiecare a primit o bucată din sufletul meu. Cel mai greu lucru este să obții sentimentul de siguranță că ai înțeles perfect ce își dorește clientul tău. Pentru că eu nu am siguranța că a ieșit bine decât în momentul în care mi se spune totul a fost foarte bine. Atunci eu mă opresc să mai am emoții. Am să vă rog să ne faceți o mică demonstrație. Cu multă plăcere o să fac lucrul acesta. Am ales o formă a vasului foarte clasică, un bol în care am pus apă. Cromatic avem nevoie de verde. Am ales trachelium și molucela ca și nuanță puternică și vie, ranunculus galben, heleborus, pentru că heleborus și muscarii, pentru că ele au niște tonuri foarte fine. Mi-am mai ales câteva ramuri de asparagus care au un verde închis și o altă textură. Și câteva rămurele de salcie înmugurite. Un lemn pe care mi l-a adus bețelul meu din parc, pentru că știe că îmi plac lemnele și a văzut el că pe el a crescut mușchi și a prins această nuanță de verde. O să folosesc un pic de sfoară naturală pentru această compoziție. Niciodată nu faci nimic la fel. Fiecare tijă de floare are personalitatea ei. O să las aceste detalii de sfoară, mie îmi plac foarte mult. O să le las vizibile. Trebuie să mă hotărăsc pe ce parte aș dori să am punctul forte al compoziției, având în vedere că nu am foarte mult spațiu pentru tije. O să folosesc acest asparagus, care e foarte fin. Și am observat că faceți o tăietură pe diagonală. Da, întotdeauna. Cât se poate și imediat după ce am tăiat, tija ajunge în apă. Se pot tăia florile și sub apă. Acum voi folosi și voi așeza, și asta propun, în vas tijele cele mai lungi și mai groase. Molucela este o plantă foarte frumoasă. Este de fapt o inflorescență. Floricelele se găsesc în interiorul fiecărei pâlniuțe verzi. Sunt foarte micuțe. Iubește apa. Ea este rezistentă. Altfel este destul de sensibilă, dar eu o iubesc pentru nuanța aceasta de verde, foarte frumoasă. Și pentru curburile pe care le preia, nu întotdeauna este la fel curbată. Și dacă este așezat orizontal, întotdeauna se curbează vârful și se ridică. Este foarte drăguț să vezi că geotropismul așa funcționează și că ele își schimbă întotdeauna. Vârfurile se duc spre cer. Acum îmi pun cealaltă nuanță de verde, trachelium. Este o plantă rezistentă și foarte frumoasă pentru detaliu. Trebuie să-mi stabilizez un pic, dar când toate tijele vor fi în se vas, vor stabiliza se vor singură. Stabiliza, da. De fapt, fac o împletitură între tije acum. O să fac o compoziție vizibilă de pe toate părțile. Deci nu avem nevoie de foarte multe plante pentru a crea ceva frumos. Nu, putem chiar să facem o compoziție de crengi în care să punem o singură floare și putem să avem un element decorativ special. Sunt sigură că ne bucurăm atunci când generăm o astfel de compoziție simplă. Mie îmi place să o fac acasă cu fetița mea, să iau câteva elemente din natură pe care să le așezăm împreună frumos într-un vas și să ne bucurăm în funcție de sezon, de crenguțe înmugurite, de frunzulițe, apoi de conuri, de castane. În fiecare anotimp avem câte o temă. Dacă suntem un pic așa atenți în jurul nostru, natura ne oferă tot timpul detalii fascinante. Începând de la frunzulițele acestea mici, care se deschid și sunt rulate, strânse și să le vezi cum a doua zi te primesc cu altă înfățișare. Totul este generator de bucurie. Dacă te oprești un pic să te uiți la ele, asta este condiția. O să folosesc puțin heleborus. Îmi fac întâi baza aceasta pe nuanțe deschise din aceeași cromatică și apoi o să adaug pata mea de culoare. Trebuie să fie în echilibru vasul cu primul element, după aceea cu al doilea. Întotdeauna
compoziția crește, dar structura compoziției te lasă să te oprești oricând dorești. Nu trebuie să încarci cu un anumit număr. Chiar și acum, dacă... deci mă pot opri și mai devreme mă puteam opri și putea să fie un element decorativ foarte frumos. De fapt, asta este arta aranjării, să poți din câteva elemente să generezi un decor de design, o atingere cu suflet. Și acum continui ca să ajung la partea complexă. Și acum mai am două elemente pe care doresc să le adaug, pentru că vreau să se vadă cât de frumos crește nuanțe de verde acest bleu și cum pot apoi să pun accentul de culoare tare. Muscarii sunt niște flori foarte fine și delicate. Sunt flori de detaliu. O să-mi fac așa un mic buchețel pentru că aș vrea ca accentul pe care îl pun aici pe partea aceasta să fie punctat cu o cantitate mai mare. Am găsit un spațiu pentru acest grup. Trecem la următorul pas. Adăugăm ranunculus. Culoarea puternică pe care am ales-o și anume galbenul, ranunculusul galben. Nu o să-mi trebuiască foarte mult, pentru că deja este foarte frumos. El poate fi păstrat așa cum este. Este o floare cu tijă goală în interior, sensibilă tija, care și ea iubește foarte mult apa. Este o floare specială, cu personalitate, pentru că fiecare tijă are o curbură anume și întotdeauna trebuie să preiei această... modelarea tijei și să o repeți. Este foarte important când faci o repetiție să păstrezi direcția fiecărei tije, direcția grupului, de fapt. Iar acum trebuie să fiți și mai atentă cum introduceți tija, pentru că sunt multe plante. Da, și spațiul este din ce în ce mai strâns. Nu am numărat tijele florilor. Știu că mi se pune mereu această întrebare, dacă sunt pare sau impare, pentru mine sunt frumoase. Dar la noi există această tradiție, este foarte greu să calculezi în contextul acesta care sunt flori, pentru că aceasta este o inflorescență, ar putea fi numărată ca o floare. Unele persoane ar considera că este o frunză, de aceea iau în calcul doar criteriul estetic. Totdeauna la finalul lucrării trebuie să te uiți cu grijă, să nu fii scăpat ceva. Oricum este bine ca atunci când lucrezi să respecti întru totul etapele și să lucrezi corect. Să nu-ți spui niciodată voi face la sfârșit, pentru că o să pierzi detaliile importante pe care un ochi atent le poate vedea. O etapă finalizată corect cheamă următoarea etapă. Aceasta este compoziția pentru care nu am folosit prea multe materiale și pe această idee putem să combinăm tot ce ne trece prin minte. De Paște putem să folosim cartonul de ouă pe care să-l găurim și să punem flori. De mărțișor putem să agățăm multe șnurulețe de mărțișor. De Crăciun cu câteva crenguțe de brad și conuri. Putem să ne facem un decor, să încercăm să ne bucurăm în momentul în care facem ceva pentru noi și pentru casa noastră și să le așezăm cum știm noi mai bine, că sunt sigură că ele îți spun de ce au nevoie și cum să fie așezate. Vă mulțumesc foarte mult! Și eu vă mulțumesc! Am muncit ceva astăzi. Nu este ușor, dar este sigur. Și vă sfătuiesc și pe dumneavoastră să încercați această experiență. Poate nu pe 70 de metri pătrați, poate doar pe 10 metri pătrați, dar să știți că dacă faceți puțină activitate fizică, vă veți simți mai bine și cu siguranță veți mânca mai sănătos. E bine, dragii mei, ne vedem data viitoare. Probabil că vom începe să copilim și să-i dăm și ceva îngrășământ tomatei noastre. Așa că vă dau întâlnire duminica viitoare pe TVR1 de la ora 10 la emisiunea În Grădina Danei. Până atunci, toate cele bune! Emisiunea
emisiune sponsorizată de Holland Farming, distribuitor de biostimulatori, îngrășăminte și semințe profesionale pentru legumicultură. Solarex, producător de fertilizanți foliari. Și revista Ferma, cartea de vizită a fermierului.